Astăzi vom reacționa la 5 cele mai horror filmări prinse de camerele de supraveghere de la ușă. Am niște emoții foarte mari pentru videoclipul de astăzi, băieți și fete, pentru că știu cât de horror pot să fie filmările de genul. Hai să vedem, filmarea cu numărul 5. Let's go. Ok, deci a fost prinsă de o cameră de asta Ring. Toate filmările de astăzi o să fie prinse pe camerele astea Ring, care, fraților, toată America are camere de astea. Ok, a fost o filmare făcută în 2019, noaptea în decembrie. Bro, deși că un hacker a intrat pe sistemul de securitate a acestei familii și uitați-vă, aveau camere în casă. Bro, și că a vorbit cu copilul lor, Alisa, care are 8 ani. Pentru 10 minute, cum adică? Mamă, ci că nu doar că putea să se uite la ea, dar putea să comunice prin sunete, cum adică? Nu înțeleg. Ia să vedem. Alyssa then heard music coming from upstairs in her bedroom, which she shared with her. Oh, aici s-a blocat videoclipul, fraților. Asta nu-i de la mine. Asta nu-i de la mine, fraților. E de la băiatul ăsta. Ok. Mamă, mă sperie! De ce mi s-a blocat videoclipul? Uitați-vă că el nu mai vorbește. Gen, filmarea încă merge. Uite. Mamă, băi, mamă, ok. Uite că se aud sunete ciudate. Ați auzit sunetul ăla ciudat. Și cred că prin sunetele astea a devenit-o pe Alisa în cameră. Ia să vedem. Hopa! Ia vedeți că a prins lumina, micuța! Oh my god! Deci că a făcut ceva sunete, fraților. Și a devenit-o pe Alisa aici. Mamă, și că asta și-a dat seama, fraților, că cineva se uită la ea din dormitor, pentru că în momentul în care această cameră Ring înregistrează, are o luminiță albastră care pâlpăie și pâlpăia luminița. Și după un bărbat a zis asta. Hello there! Mamă, ce ciudat! Bro! Ciudatule! S-a panicat! Uite, s-a panicat! S-a gândit de unde îmi vorbește Dumnezeu, ce se întâmplă? Mamă, ok, și a auzit sunetele astea. Mamă, dar uite că e inteligentă fata, nu era fraieră, fraților, inteligentă, și a dat seama că e ceva neregulă, având în vedere că se aud sunetele astea, și a început să-și verifice jucăriile, să vadă dacă de acolo vin sunetele. A scanat camera și momente mai târziu. Bro, și după asta a început să țipe la ea. I can't hear you. The man proceeded to tell her to go call her mom the racial slur and demand that she repeat it back to him. Bro, deși că vorbea urât cu ea, folosea niște apelative rasiste și zicea lui maica să se ducă să zică asta. Moments later, the voice would reply to Alyssa asking who are you by saying he's her best friend, he's Santa Claus. Băi, frate, ce psihopat. Și Alisa a întrebat cine ești, fata asta, și a zis, sunt prietenul tău cel mai bun, sunt Moș Crăciun. What? I'm your best friend. I'm Santa Claus. Băi, cine-i ciudatul ăsta? Dar nu vin părinții, bro, să vină părinții. Mami! I'm Santa Claus. Sunt Moș Crăciun. Nu vrei să fii cel mai bun prieten al meu? Bă, ciudatule. I'm Santa Claus. After all of this, the man tries to tell the girl she can do whatever she wants, including break things in her room. I'm your best friend. You can do whatever you want right now. You can mess up your room. You can break your TV. You can do whatever you want. Bă, ce vrea să facă ciudatul ăsta? I-a zis că poți să faci ce vrei. Poți să-ți distrugi camera, poți să-ți distrugi televizorul. De ce ar face asta? The May family, who resides in Memphis, Tennessee, hoped to use the device to keep an eye on their daughters while they played. The scary thing is that it took only a few days for the camera to be hacked. Perhaps the scariest thing is that no one knows how long he had access to the device. Mamă, fraților, și ăștia știu doar momentul ăsta în care el a vorbit. Nu se știe de cât timp a avut camera hackuită și de cât timp a putut să se uite în camera fetei.
This could have gone on even longer. Bă, ce ciudat, bro. Sper că a fost arestat. Sounds through the device. Bro, dacă ăsta nu făcea mișto, gen, și nu făcea sunete de astea, gen, să își bată joc de amică, putea să se uite prin camera ei, nu-și dă nimeni seama, niciodată. Put yourself in the little girl's shoes. Imagine hearing a creepy song playing in your bedroom, not knowing where it's coming from. Fraților, fiți atenți. Deci la început ați văzut că deci probabil melodia are copyright. Deci a zis că la început gândește că ai fi auzit o melodie creepy. Asta la început a fost o melodie creepy. De-aia s-a tăiat vocea la început, că avea copyright. Only to realize that it's coming from a camera system that you set up in there. And that someone could be watching you. Și cineva se uită la tine, mă, sărăcuța. Bă, mă, da, inteligentă mică, chiar inteligentă, fraților. Și-a dat seama că e ceva neregulă. N-a fost, da, vreau să fiu prietenul tău. Numărul 4. Let's go. In another similar scenario. Ia, uite, alt scenariu de ăsta în care oamenii... Bă, da, oamenii, de ce își pun camera asta Ring? Care, fraților, camera asta Ring este specială pentru ușă. De ce o pun în casă? The footage from a Ring camera that was also taken over by a hacker. Iară de la un hacker, uitați-vă. While she was watching television. Care iară cu o fetiță, bro. Și la ce te uiți? Ce show e ăla, bă, ciudatule? The father and homeowner, Adam Kerselik, had set up the Ring camera in his kitchen. In the footage, a voice can be heard speaking to his daughter after he momentarily leaves the room. Deci că ăsta a început să vorbească după ce tatăl a ieșit din cameră. Sper să revină tatăl. Ce sezon ești, bă, ciudatule? Nu vezi că nu-ți răspunde nimeni? Hello? Ia vedeți. Adam re-enters the room and opens Asta e Adam, altul. The voice says, "What are you eating?" Hello? What are you eating? Ce mănânci? Hopa, și-a dat seama că e ceva ciudat. Și-a dat seama că e ceva ciudat. You hungry? Ți-e foame? Asta și-a dat seama instant că vine de la camera Ring, a? He looks around at first, rightfully confused as to where the voice could be coming from, though he eventually catches on and approaches the camera as he asks, "Who is this?" Powering off. Ce-i cu ciudatul ăsta? Ce-a fost aia? Hello? This is Ring. This is Ring, ce prost e ăsta. Cine este aici? Cine este aici? Adam disabled the camera shortly after the video ends. Și după ce s-a terminat videoclipul ăsta, a dat camera jos. He expressed his disappointment in Amazon's lack of security on their Mamă, product. și vă dați seama, fraților, că compania asta Ring, care e deținută de Amazon, băi, ce naiba, bă, poți să hackuiești așa ușor? Ce naiba, He said fraților? he was never advised to set up two-factor verification when he installed the camera 6 months prior. Ăștia n-au avut two-factor authentication. Să aveți și voi, fraților, pe orice two-factor He has authentication. since taken down all his interior cameras. Și și-a dat jos toate camerele din interior. Asta e, fraților, general, e de pus la intrare, știi ce zic? This and the Lemoy family's horror stories aren't the only ones of their kind, though. As since 2019, over 10 other families in different states had reported that hackers have spoken to them through the Deci, devices. în afară de aceste filmări, fraților, încă din 2019, încă 10 familii au raportat chestia asta, că i s-a hackuit camera. 3. On November 12th, 2019, Noiembrie 12, 2019. disturbing footage of a woman screaming for help was captured from a Ring doorbell's camera in a small neighborhood of Los Angeles around 11 p.m. Los Angeles, ora 11 p.m. Ci că o femeie strigă după ajutor. Bă, cred că am văzut Screaming asta. is followed by a white vehicle speeding down the street. Ia with the uite! trunk open. Bă, am mai văzut asta, am mai văzut videoclipul ăsta. Help me și după vine mașina albă. Uite, ea țipă. Fără să nu fi fost răpită de mașina albă. Cineva să mă ajute. Uite ce-a ieșit asta afară. Somebody help me, please. Bro! Police were not aware of the doorbell footage until the following morning, but on the night of November 12th, Băi, și ăștia abia s-au dus la poliție abia a doua dimineață. Băi, frățiorii! they responded to a report of a possible kidnapping. A fost o posibilă răpire. Police couldn't find any evidence of a kidnapping at first.
However, after the footage came to light, the LAPD reopened their investigation. Deci știi că inițial, da, deci fraților, inițial s-a raportat o răpire, dar n-au avut ce să facă până când au venit ăștia să aducă filmarea. Trebuia să o ducă din prima, bro. A witness claims she also heard a man say, "I'm sorry," which you can hear in the video at one point. The sad thing is, this was Uite, și un băiat zicea I'm sorry. 2 years ago, and nothing ever surfaced with this. Ba, mă, frate, așa s-a întâmplat acum 2 ani și nu se știe nimica. Bro, au This fost was an actual răpiți. kidnapping. The kidnappee was never found. Bro, dacă ăștia chiar a fost o răpire, răpitorul n-a fost găsit. This was the 2. footage captured around 3 a.m. on a man's ring camera. 3 Not dimineața. much more information than that was shared. However, multiple conclusions can be drawn from what's seen. It starts with a masked woman seemingly trying to enter the man's house until she notices the doorbell camera, at which point she stares into the camera for almost 40 seconds. Halfway into her disturbing gaze into the camera, she puts on a pair of goggle-type glasses and pulls the mask covering her mouth and nose up higher onto her face, clearly trying to mask her identity as much as possible. Uitați-vă, deci fraților, asta a încercat să intre în casă la 1 și a văzut camera, ring și și-a pus Before she astea. walks away, she makes several hand gestures into the camera, then turns and face appears to semne. grab something from behind one of the walls of the house. Deci asta a încercat să intre la asta în casă, n-a mers și după a văzut camera. Ce face, bro? A luat ceva de acolo. Băi, nebună, băi, pleacă-mă de aici. Fă pași. Make moves. As she slowly walks away from the house, you might assume she's leaving for good. However, you can see she continues to pace back and forth in front Ia of the uite-ți house, că n-a plecat din prima. Îl aștepta pe ăla. Ești de bun, voia să-l bată. at which point the doorbell camera is set to stop recording. After the video ends, however, according to neighbors, the woman was seen standing outside the house for at least another 20 to 30 minutes before finally disappearing. Deci știi că videoclipul ăsta s-a oprit, însă vecinii au spus că, gen vecinii care au văzut-o, au spus că a mai stat în afara casei pentru 20-30 de minute. It's not known who this woman Înainte să was, dispară. whether Nu se știe it's cine era a crazy femeia asta, stalker, bro. ex-girlfriend, or someone completely random. Bro, face It ce begs ciudat. the question, what could she have wanted with the owner of Dar the oare house? ce-ar fi vrut cu băiatul Given ăsta? everything the woman was wearing from head to toe, it's obvious she came to that house with intentions of masking her identity. Why is a question that Ideea e că 100% voia să nu-i se facă aflată identitatea, că era mascată. 1. And with this last one, we see a scene that seems like it was taken straight from one of the hundreds of stories I've read on the channel. Once again, at some off hour in the night, a woman approached the front Știm, frate, videoclipul ăsta, dacă ați mai uitat la mine știți, cu nebuna asta, baba asta cu door cuțitul în of the mână. user's dad's friend's house somewhere on the east coast of the United States. The woman seems to have a slight smile on her face. Uitați-vă, frate, zâmbește și are un Walks cuțit în around the front mână. door of the house all confused like. She stands there for 2 full minutes at least, acting nervous and confused, looking behind her several times in a paranoid manner. But what is most concerning about this unexpected visit was the large kitchen knife in her hand that she looks down at several times in the footage. Da, deci, fraților, pe lângă faptul că situația e foarte ciudată, cum a zis și băiatul ăsta, că se întâmplă ce se întâmplă, asta mai are și un cuțit în mână mare de bucătărie. Care, uite, toți se uită la el. Toți se uită la el, voi vedeți? A sunat la ușă și toți se uită la el. Poate e nebună, fraților. While the generally Eu am auzit, fraților, o poveste, dar asta nu știu dacă e adevărată, dar o poveste pe la un sat, asta nu o să dau nume, unde zice că era una nebună, deci vorbesc serios, fraților, acum câțiva ani, care noaptea mergea la bucătărie, își lua cuțitul de bucătărie și se plimba prin sat. Nu omora pe nimeni sau ceva de genul, pur și simplu se plimba prin sat cu cuțitul în mână, ești de bun? Păi, eu, fraților, mă piși pe mine de frică dacă văd asta. Nici nu trebuie să mă omoare ea. Uite, da, poate e bolnavă, probabil. Dar nu e 100% confirmat. While it is unfortunate if she does in fact have dementia or any other sort of illness that caused her to do this, it would still be hard to imagine just how scary this would be for the owner of Vă the dați house. seama, face, nu contează dacă are boli sau nu, vă dați seama ăla care era aici, se uita pe cameră. Aoleu, Up in the middle of it. săracul de el, bro, vă dați seama. Și aici s-a terminat, fraților. Băi, da, a fost un videoclip foarte interesant. Scrieți care vi se pare cea mai horror filmare dintre toate. Mie, sincer să vă spun, ultima mi s-a părut cea mai horror.